Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou pack opening. Începem săptămâna în forță cu un pack opening monstru și avem și niște jucători top în Total Rush Team 2. Hansen, Messi, Leva, Wirtz, Salah, Neymar, Guerreiro, Zaire, Tomori. Jucători buni și astăzi ne încercăm șansa la unul dintre ei. Avem o groază de pachete, undeva spre 20, ceva de genul, dar pe lângă pachetele alea pregătite mai avem și nebuniile astea de 17 player pick-uri, player pick-uri, nu plicuri. Foarte multe, câteva de 75 plus, câteva de 80 plus, câteva de 81 și restul de 83 și un 84 garantat. Așa că le începem cu stânga de la dreapta, de la stânga la dreapta și hai să vedem dacă reușim să luăm o specială integrabilă în echipă. Deja de aici se vede că avem foarte mulți. O să luăm întâi ce nu avem și după care luăm și ce avem. Hai să vedem, ăștia sunt 75. Nu prea cred că o să dea ceva ca lumea de aici. Un Gavi, o să iau, cei de 83 luăm pentru că băgăm la SBC-uri, ne ajută ratingul mare. 82. Nu avem de ce să nu luăm dublurile pentru că acum avem marketul ăla. Băi, deci am băgat o groază de jucători la SBC-uri, bag în continuare și tot am, eu nu înțeleg de unde. Un 82 i-am băgat pe ăștia pe amândoi mai devreme, efectiv pe amândoi i-am băgat. Hai, încă un 80 de aici, doi jucători, unul avem, unul nu. Lemar, tare rău. Hai să vedem și din ăsta cât deschidem noi astea. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, de share, de subscribe, un comentariu, mă ajută foarte mult. De asemenea descriere, aveți Eneba, aveți Hellcase, Discordul meu, Instagramul meu. Nu uitați să dați un follow și pe acolo dacă e cazul. Și avem primul workout, un Carvajal de 86. Tare rău. Spuneți-mi, vouă ceva picat din picuri? Astea le-am făcut de la Rush Event, ceva de genul pe acolo. Și care este cel mai bun jucător pe care l-ați făcut, zic, pe care l-ați prins? O luăm și pe asta, Gutenberg. De asemenea, s-ar putea să facem și icoana astăzi, dacă reușim să strângem un număr bun de resurse. O luăm și pe cunandaj ăștia. Hai, încet intrăm în alea 83 plus, aici clar e Jales, da. Luăm și noi Balde. Nu prea are sens, dar ok. Ultimul 81 vine cu un 82. Îl luăm pe Măgin și ok. Acum vin astea bune, 4, 5, 83 plus și un 84. Hai să dăm în mijloc. Hai să vedem, una da un an, 89, Hegebergherița, vine. Și Nkunku e bun, e chiar jucabil Nkunku. Dar vine un 89 care ne ajută foarte mult la Icon. Un 88 Return care este și jucabilă, wow, stai așa puțin că Return chiar e... Return chiar e jucabilă, Return asta. Nu arată deloc rău. Are 4 cu 3, da, ok, am înțeles de ce e atât de ieftină. 4 cu 4 Hegebergherița. Hai să vedem de asta. Am luat două cauturi bune, vine și un 84 Koulibaly. Nu știu dacă poate să pici în form de aici, sincer nu știu. Hai să vedem aici ceva ca lumea, o linie de 84, aproape o luăm și noi pe Delight, îl luăm pe Delight. Și cred că intrăm în ultimele două, un 83, hai să vedem de aici, un 80. Bă, dacă era tradable, l-aș fi luat pe ăsta, că n-arată rău. Dar nu avem ce face cu el, prefer ratingul, o luăm pe Return pe care o mai avem. Dar o băgăm la SBC, nu este nici cea mai mică problemă cu ea. Hai să vedem și de aici un 86. Bun tah. Foarte bun tah. Restul îi băgăm în club. De aici nu avem nimic. Avem un Return 88 dublură, un Hegerberg, încă un Return, un 86 tah, un 86 Carvajal. Deja mergem foarte bine. Hai să începem cu astea 3 de băl acum. Prime Electrum, am făcut și Squad Battles. Mai avem și alea de la Squad Battles, am uitat la alea, încă nu le-am dat claim. Ok, m-am și speriat, sincer. Nu mai știu ce am vrut să zic, că mi-am pierdut ideea că m-am speriat de ăsta. Ce tare. De aici nu vreau să vină foarte multe chestii, banii avem, stăm destul de bine. Poate tragem tare să facem și icon-ul ăla. 81 garantat, 80 garantat, asta nu dă nimic. Hai să vedem Electrum Player Spec. Oare de... Mamă, 66, bro. Mamă, ce prost a putut. Iacob, măcar a venit un icon. Tata Iacob, bravo tata. Bine, tata Iacob are 24, 26 de ani cât o avea. Hai să dăm și pe ăsta în premium gold, pe că nici ăsta nu prea dă nimica. Clasic Van Gan Shuang ăsta.
Ba, avem niște pecuri bune spre final, chiar mergem bine. Twente, nu-mi place, Atletic nu-mi place. Astea nu mă interesează. Superliga României, bine mă. Dacă vreodată vom face cu români, avem un Superliga acolo. Hai să vedem din următorul. Ăsta ne dă un 80 garantat. Ăsta ne dă un 81 garantat. Ăsta în schimb nu ne dă nimica. Ba, totuși uite că ne dă, nu este workout. CM, argentinian. Cred că e Enzo Fernandez, pe care îl mai am. După cap e Enzo Fernandez. Da, e Enzo. Bă, nu o să-i dau quick sau hai să-l dăm, îi dăm quick, nu stăm în discuții. Am uitat să-mi pun telefonul pe mutaie. Aștept un telefon și na. Minim 81, minim 80, 85, 84, 84, 75 astea, hai să le dăm și pe astea rapid. Două obiective, foarte multe obiective. Le-am păstrat pentru că nu se știe de unde sare un jucător bun, un jucător integrabil, un jucător folosibil. Mă bucur că am luat câteva workout-uri bune. Hai să vedem și de aici. Este workout din 75 plus, CDM italian. Este Rice, foarte bun. Dăm skip, nu stăm să-l vedem cum vine. Dar este Rice de 87, numai bun pentru Icon TBC, pe care o să-l facem în ritmul ăsta. Chiar cred că îl putem face. Liverpool Loan Pack, astea am avut ceva obiective. Mi-au dat aici pe ăștia, eu am fost prost, am cam cumpărat din ei. Puteam să mă joc, dar e bine că avem foarte mulți loan acum. L-avem și pe Haaland, avem destul de mult. Gravenberg și nu prea mă interesează. Pe aici Gomez, Konate, care e un card interesant, dar acum nu prea mai costă ceva. Jota, care la fel nu prea mai e ceva. Robertson, McAllister. Da, nu prea e cine știe ce de aici. Was a problem connecting. Da, am pe cineva pe care trebuie să-i dau quicksell. Hai să vedem de aici cui trebuie să dăm quicksell. Lui Alisson. Facem așa. Mereu uit că, na, aparent dacă dai în club nu ți-l bagă sau ceva. Hai să vedem și asta în Manchester City Loan Player Spec, pentru că cam același lucru. De Bruyne, ăsta e interesant. E cineva pe aici, Walker, care îmi place de el. Ok, nu știam că îmi dă și fete. Și Gvardiol, băgăm și pe ăștia în club. Tare rău, ne-a dat toată echipa de la City aproximativ. Hai să vedem, mai aveam aici un 80 și un 78 ăsta. Dacă din 75 am luat walkout, de aici nu luam walkout din 78, dar vine un left middle spaniol. No. No. Credeam că mi-l dă pe Williams, pe Nico, că deja era 3 sau 4 ore când îmi pica. Bun, și cam astea au fost pecurile mai slabe. Hai să dăm și în astea garantate. Acum avem aici un 80 garantat. Asta de la Marquee Matchup de acolo. Nu este workout, este un CB. Kim Jae. Bă, nu cred că mai costă ceva, sincer. Nu cred că a costat vreodată ceva. Acum chiar nu cred că mai costă ceva. 900, da, Quixel. Și Ferran Torres-ul, care și el este de Quixel. Totuși era un 83, trebuia să-l păstrez pentru SDBC-uri, dar fiind tradable, mai bine facem un ban. Hai să vedem și un 81 garantat din Rar Mix. Nu este specială, nu este workout, este direct script, este ceame. Probabil de la, nu știu, am vrut să zic o ligă la mișto și n-am mai apucat. Vine și Luke de Jong, pam, și a plecat și el pe Quixel. Mai facem un ban de aici, un ban de acolo, nu se știe. Poate cumpărăm și noi ceva. 85, 84, 82, 82, 82. Hai să începem cu asta. 81 cu 3. Vine cu, nu e specială. Vreau să prindem o specială astăzi. Nu e nici workout, dăm skip. Nu stăm să ne batem capul. Vreau să meargă așa puțin mai repede. Nkunku, fix de cel de Nkunku de care vorbeam mai devreme. Vine și domnița asta pe care o băgăm în club. Hai să vedem mai departe. Pam, pam, pam. 82 cu 3. A plecat. Nu este specială, nu este workout. Este CB, este italian, este ACRB. Romagnoli. CM1, CM2. Bă, ăsta e tradable. Facem așa, și facem așa. Mai facem un ban, din nou. Nu prea mai stau cu jucători, am foarte mulți în club. Nu înțeleg de unde am atâția, dar bă, ăștia scop și 4 ca lumea. 83 cu 5. Hai cu workout, hai cu speciala aia. Este workout. Hai, CM. Bine! Sommer și cu De Bruyne! Bine, mă! E bine! Mamă, păi face mai că nu foarte rapid așa. Wow! Pare o care săracul nu mai nimic. Bă, vine De Bruyne care nu mai cred că pot să-l joc.
Are 5, băi. Bă, băiatul incisiv PES, bă, s-ar putea să-l testăm. S-ar putea să-l testăm pe De Bruyne, mai ales că mai e un SBC interesant acolo. Bă, e bine, e bine, hai un 84 cu 4. Nu e special, nu e workout, îi dăm skip. La workout nu mai stăm, dacă nu e workout nu are sens să păstrăm, pentru că nu prea are ce să pice. Uite, l-avem pe Sabitzer. Da, trimitem așa, că îl folosim direct de acolo, nu mai stăm să ne batem capul. Deși l-am tradable pe al meu, nu cred că mai costă ceva. 1.84 cu 3, hai cu speciala, este workout ăsta. CM Gundogan? Da, e Gundogan. Bă, ne încearcă cu City, vedeți? E al doilea de la City. A venit și Gundogan. Gundogan, Vicario, care Vicario e interesant, portarul, și Michael Merino. Nu e rău, îl mai am din păcate, dar nicio problemă. SBC-urile se fac. Hai că nu vine înseamnă. 1.84 plus, simplu, vine cu Gullit. Hai că Gullit, ăsta e Ache. Ache 100% exact cum am zis CB. Ia uite. Deja după freză ți l-ai luat, e Gullit, bam bam bam, Gullit gang. 84 cu 4, nu este specială, dar este workout, este femeie, striker. Bă, își bate joc, mă. Măcar să fie dublu. Nu-mi dau seama, e Kiobel. Ok. Bă, n-a dat rău, sincer. Și Inford 84. Bun. Mamă, cât de bine a venit pe ăsta. Mamă, cum facem noi icoana. Mamă. Hai să dăm și în 85-ul ăsta de aici. Asta e un pack simplu, hai cu workout-ul. Hai. Nu e workout, bă, ești nebun. Right middle de 85, cine poate să fie? Palmer. SPC și el. Hai să dăm și preview pe ăsta. Pam. Nimica. Cherky. Slăbuț, Cherky. Poate un shadow ceva pe aici? Shadow, Șușanu, nimica. Hai să mergem să dăm colect și la premiile de la Squad Battles. Aici nici nu mi-am bătut capul, am rămas în Gold 1. Am vrut să scot Elite-ul și mi-am bătut joc de un match. Mi-a dat disconnect dintr-unul și am zis ok, știi ce? Pauză, ne ajunge, nu mai îmi bag capul. M-am jucat cât pentru Gold 1, foarte rapid, am stat undeva la vreo 3 ore, ceva de genul. Să joci 3 ore pentru cât am făcut acolo, bă, mi se pare ok. Hai să vedem, începem cu mega pack-ul ăsta, e cam cel mai slab în ghilimele, este workout. Nu este workout, ok, mi-au dat țeapă luminițele. Este Morata 83 și asta, ok. De aici o să facem un ban, sincer, pentru că ăștia se vând. Bine, nu ăștia. Dar de aici avem chestii care se vând. Manchester City badge. Bă, 5.000, du-te acolo, poate te ia cineva. Villarreal nu mă interesează, Bergamo, bam. Morata sus, Oyarzabal sus, ăsta jos și ăsta jos. Și am mai făcut încă un 4.000 de aici, 9.000 de acolo. Banii vin, banii pleacă, știți cum se zice. 75 cu 5 tradable, nu este specială, nu este workout, este direct skip. Nu prea am luat, deci workout din ăștia nu prea am luat. Nu pot să dau skip. Alo, nu pot să dau skip. E ok. Nu mă plâng, e decent anul. Ok, mi-a picat controllerul, nu înțeleg de ce, dar ne pică Ruben Neves. 1000 și ceva de pe el luăm, adică undeva la 1400, îl listez pentru că 1400 tradable, nu prea are ce căuta la mine în club. Și pe ăștia alți doi, hai cu XL, că nu ne batem capul. 1600 cu 1400, e bine. Hai încă un 75 cu 5, tot tradable, ăsta cred că nu este. Uneori când sunt bările alea negre se mai gliciuiește și poate să... Vitinea de 85? Bine, Vitinea de 85. Mai e și asta undeva la vreo 3 ca jumate, cred că 3 ca jumate îl dăm. Pam, rapid, nu stăm să ne batem capul cu el. 3.000 jumate, 1.85, du-te. Coste și cu ăsta jos și au mai plecat încă 5.000 plus minus, e bine, banii se fac. 83 cu 2, tradable. Nu este workout, este right winger, este italian, este probabil Berardi și Thuram. Berardi nimic, Thuram nimic. Dar pe ăștia nu o să-i vindem, mai lăsăm sus pentru că sunt de 83, ne ajută la SBC-uri, sunt destul de multe interesante acolo. Pe market aici, la Pex for You,
Pack de 10 bănuți. Bine mă băieți mă. Avem 3 jucători. Hai să-l dăm și pe ăsta. Mamă, am și uitat de ăsta. Hai să vedem. 3 jucători rari. Nu este nimica. Este CB. Italian. Aoleu. Măcar da-mi-l pe ălalt. Na, tot pe ăla. Di Lorenzo. Interesant Di Lorenzo ăla. La pecurile astea aici am văzut că sunt destul de boostate, având în vedere că sunt tradable. E ăsta de 60.000, unde îți dă un garantat walkout, și ăsta de 35.000. Eu le-aș deschide sincer, pentru că practic banii eu îi fac înapoi. Heroes Welcome Pack, unde dă și un de la garantat. Hai să le dăm. Ăsta e 500, cred că ăsta îl dăm cu PP-uri și ăsta îl dăm cu bănuți, că e ok. Hai să dăm așa. 35.000 pentru pack-ul ăsta. Nu este walkout, din păcate, este CAM Anglia. Din păcate la mine a fost cam loose pack-ul ăsta. Am văzut la foarte mulți că a dat pe win. La mine a dat cam pe nu prea. Mostovoi și Litmanen. O să luăm pe, cred că pe Litmanen, nu? Care pot să joc 4 zile. 3 cu 4, ăsta are 4 cu 5 Mostovoi. Mi-ar fi plăcut mai mult, cred că Mostovoi 4 cu 5. E și pe La Liga. Joacă CMLM. Hai că luăm pe ăsta, poate îl păcălim și băgăm acolo. Vicario, o să-i verific eu puțin pe ăștia și vedem. Din păcate nu prea a fost un pack satisfăcător, dar pack-ul ăsta de aici pare interesant, cu un workout garantat. O să-l dăm cu FP-uri pentru că este mult mai simplu, păstrăm și bani și facem și bani în plus. Hai să vedem ce workout ne dă de aici. CDM, Turc, Çalhanoğlu. 86 fix. Bă, am văzut la foarte mulți că au fost destul de boostate pack-urile și le-a dat destul de bine. Mie în schimb îmi dă extrem de prost. Poate un inform în spate, nu. Văd eu ce-i de vând după aici și da. Hai să vedem și icoana care ne pică. L-am și cu Luis Figo. Bă, pe apărare stăm bine. LB, pe CDM nu ne trebuie. O să luăm pe Figo și vedem ce facem cu el acolo. Bă, Figo chiar e un card interesant, nu... Chiar e top rău Figo Dumister ăsta. L-avem la dispoziție 4 zile, jucăm, poate ne ajută și pe noi la ceva. Și hai să deschidem și pe ultimul, dacă toți suntem la PEX for you aici, mai băgăm, sunt 6 jucători cu un garantat 80 plus, 100 de FP-uri și mai facem un bonus de pe aici. Hai să vedem nimica, din păcate. Da, nu prea am avut noi noroc. Vlahovic, cine mai dă aici, mă, că n-am apucat să văd. Bă, iară Ritter, mă, pe bune, își bate joc, hai cu ea pe asta, măcar o am așa. Hanco care pleacă. Dacă am băguit jocul. Ok, cred că s-a cam dus. Bă, ăsta îl dăm la 1500, 1500 așa frumos, 184 și ăsta e Quixel și ăștia în club. Bun. Am cam pierdut ceva bănuți. Nu prea am ieșit mai spre deloc pe plus, nu prea ne-a avantajat. De aici nu știu dacă avem ceva interesant de deschis. Era pe ăla de aici de 2500, parcă... Sau l-au scos? Nu, 2500, ăsta e aici cu 84, 5 atacanți, 5 mijlocași și 5 fundași. M-ar interesa să-l deschid doar pentru că se află Messi în promoție, atâta tot. Ăsta ne dă 22 de jucători peste 82 cu 3 peste 85. Cam așa, untradeable. Jumbo nu, deluxe așa, ce ne dă de aici? 30 de jucători peste 80 cu 1 peste 85. Asta chiar mă interesează foarte tare și cred că îl deschidem, facem și un short pe urma lui. Cred că îl deschidem, chat. 2500 de FP-uri, o să plece pe pack-ul ăsta și hai să vedem. Nu faceți asta acasă, 2500 de FP-uri pentru un pack care ne oferă 5 atacanți, 5 mijlocași și 5 fundași peste 84. Poate să fie linie de 84, poate să fie linie de 88, poate să fie linie de orice. Nu încercați acasă, este un pack untradeable, 2500 de FP-uri. Hai să vedem dacă ne dă nici măcar specială, bă, nici măcar specială. Left middle, spaniol, din Bundesliga este un 86, wow! Jalnic 2 de 86, wow! Și în spate măcar un Mendy, măcar un Walker sau ce pe acolo. Stones, Kvaratskhelia care e bun.
Și în spate bandii ceva, nimic, Openda tradable, ai, slab rău pachetul. Nu îl deschideți acasă. Până să deschidem Icon Pack-ul, hai să deschidem rapid pachetele primite practic de la echipele cerute de Icon Pack. Așa că avem rapid un Premium Gold Pack. Nu mă aștept să fie ceva, o să dăm Quixel cred că la tot ce e pe aici pentru că nu prea mă interesează. Bam, uite, asta chiar nu mă interesează. Ok, astea le păstrăm pentru că astea chiar sunt interesante. O să-i dăm așa și am mai dat de aici un 3000. 3000 de aici, 3000 de acolo. Ne ducem încet spre o sumă mai mare de bani. Nu este workout, ok. Ce e workout păstrăm, ce nu. Nu, Gheocereș, bă, mamă ce scump era asta în trecut. Nu mi-ar fi dat și mie, nu mi-ar fi picat și mie când era cazul. Ăsta era foarte OP, are 5 la weak foot. Foarte mult, ăsta îl păstrez cred că ca rezervă. Mbabu, toți ăștia Quixel, 1000 și ceva de pe el. Slăbuț. Dar și mai avem încă un small gold pack. Tot la fel este rar. Nu este workout. CDM, nu știu cine ar putea fi. Andrich. Lui ăsta cred că îi dăm Quixel că e de 900 și restul la fel. Bam, și-au plecat. Deși dacă i-aș fi vândut, aș fi făcut puțin mai mulți bani. Nu mai stăm să ne batem capul. Și avem și un 2 player specs care vine cu un Silvar. Dar, acum momentul mult așteptat. Oare costă ceva asta? Da, nimic. Momentul mult așteptat. Icon Pack-ul nostru, guys. Maxim 87 base Icon Player Pack. Poate să ne dea ceva bun, poate să ne dea ceva rău, poate să ne dea un mid. Orice mi-ar da, sper să fie integrabil în echipă. Măcar un 4 la weak foot vreau, atâta, ok? Restul nu prea mă interesează, să aibă viteza alea, dar să aibă și un 4 la weak foot. Hai să vedem. Maxim 87 base Icon Player Pack. Pleacă. În momentul ăsta s-a dus. Hai să vedem un stack bun, hai să vedem un Franta, să vedem un... E workout, e 86 plus. CDM ta... M-a umplut de CDM, atâta pot să zic. Da, nu e deloc win. CDM, CM, viteză, defending ok, physical ok, dar cam atâta. Are bateria, deci nu prea o să obosească. Holding pe CDM, clar, ăsta pe CDM va trebui să-și face 100%. Nu știu, poate îl băgăm în echipă, vedem ce și cum. Hai că revenim cu un update la echipă imediat. Momentan cam așa arată echipa. Câteva zile cât îl avem pe Figo. Vom juca cu el, vreau să-l testez. Dacă tot l-am primit, de ce să nu-i dăm o șansă? Îl jucăm pe Gattuso pe CDM. A ieșit Alaba, din păcate Alaba nu o să mai joace momentan. Intră cu Araujo, Frimpong și cu Davis pe benzi. No, și eu n-am un atacant. Efectiv, eu după ce o să expire asta de aici, nu prea o să am cu cine să joc. L-am pe Mostovoi care poate să joace left middle, dar la fel 3 zile o să expire în aceeași zi cu Figo. Deci practic e degeaba. Și nu am cum să îi integrez. Nu am o bandă, n-am un left mid care să joace sau să fie acolo pe părțile alea. Dacă ne uităm aici puțin la jucători, o să vedem că avem loan-urile astea care sunt irelevante momentan. Britain, dar nu prea mă ajută. Gundogan, care nu prea mă ajută. Kiobel, care nu mă ajută. Și ar fi Grimaldo, care să zic că poate îl băgăm pe Levi, dar nu prea are pace. Și nu prea m-ar avantaja foarte mult. Openda, care la fel nu are. Și nu am un left mid bun. Că vreau să-l mut pe left mid-ul care... Pe Williams vreau să mut pe dreapta și am nevoie de cineva pe partea stângă. Și nu am pe cine să bag pe partea stângă. Cu Openda în atac îmi pare rău, nu mai joc. Am jucat, m-am convins ce e cu el, nu mi se pare ok. Așa ar fi Coman, dar 3 la weak foot iară, parcă aș căuta un 4. Am foarte multe loan-uri, nu prea mai ajută mai nimic de pe aici, bă. Deci, dacă ați ajuns până aici, recomandați-mi și mie un left middle bun, pentru că așa vom juca și în locul lui Figo va intra un left middle, nu neapărat Spania, Germania, poate chiar dacă o să-l și testez pe acest Mostovoi, dacă îmi place, poate îl cumpăr pe el, o să jucăm câteva meciuri și fără William, să vedem cum se descurcă Mostovoi aici, pentru că are posibilitatea.
avem și ceva rezerve bune. Pana mea, eu zic că stăm destul de bine cu echipa în momentul actual. Gattuso cam dezamăgitor. Mi-ar fi plăcut cu totul altceva în loc de CDM, că mijlocaș chiar aveam foarte bun pe partea aia, zic eu. Într-adevăr, Sabitzer merita și el o modificare, dar nu cred că Gattuso ar fi fost cea mai bună variantă pentru înlocuire. O să-i dau un Shadow, că altceva nu pot să-i dau și o să joc cu Shadow pe băiat. Da, mă băieți, mă, cam asta a fost. Au ieșit și 2 short-uri frumoase de aici. Ce să mă mai zic, nu uitați de like, share și subscribe. Iar până data viitoare, eu am fost Sony și noi ne revedem cu la un nou clip de sigur seara pe un live. Pa, bă! Ăsta e refren ca la mine, nu găsi. Nu se leagă de piesă, nu trebuie să gândești. Vizic de 2 ori ca să vă captez atenția, că suntem în război și muzica e muniția. Ăsta e refren ca la mine, nu găsi. Nu se leagă de piesă, nu trebuie să gândești. Vizic de 2 ori ca să vă captez atenția, că suntem în război și muzica e muniția.